Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru luna august, ultima lună de vară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici alături de mine și care prin fiecare like, prin fiecare comentariu și fiecare gest de apreciere vă arătați suportul și susținerea față de ceea ce eu fac aici pe canal, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate acestea, așa cum bine v-am obișnuit la fiecare lectură generală pentru luna calendaristică, în speță luna august, vă voi spune așa foarte pe scurt cam despre ce este vorba din punct de vedere astrologic, cu ce vine această lună august. Trebuie să vă spun că energia generală a lunii august și în special cu toate aspectele astrologice care o conturează, ne arată o perioadă cred eu, poate cea mai importantă a acestui an. De ce? Pentru că avem ca și punct central al lunii eclipsa totală de soare de pe 12 august în Zodia Leului. Din punct de vedere astrologic, încă din cele mai vechi timpuri, aceste eclipse erau considerate momente de schimbare majoră. Perioade în care se închideau anumite etape, se deschideau altele noi și chiar dacă eclipsa are loc în data de 12 august, totuși influența ei se va vedea chiar cu 2 săptămâni înainte de momentul principal și va avea niște reverberații chiar și după 3 sau 6 luni de zile. Așa că această lună, un lucru iară important, este că la sfârșitul lui august avem o altă eclipsă. De data aceasta eclipsă de lună în Zodia Peștilor. De asemenea este și o lună plină, lucru care face ca întreaga lună august să fie cuprinsă practic între aceste două eclipse. Două momente astrologice importante care ne invită pe toți, în primul rând, să avem curaj, să începem lucruri noi, iar pe de altă parte să încercăm să lăsăm în urmă ce nu ne mai reprezintă, ce nu ne mai folosește. Trebuie să vă mai spun că în același timp avem nodurile lunare pe axa Pești-Fecioară. Această axă vine și ea cu o energie care ne vorbește despre echilibru dintre ceea ce noi simțim și ceea ce noi facem, dintre nevoia de a controla totul și încrederea că uneori lucrurile se așează exact așa cum trebuie. Aici, desigur, vă implică foarte bine pe voi, dragilor din Fecioară, ținând cont că de aceste noduri lunare, dar în același timp trebuie să vă mai spun că soarele își va petrece cea mai mare parte a lunii în Zodia Leu și, după cum bine știm, Jupiter se află și el acolo, în Zodia Leu. Așa că energia lunii august pune foarte mult accent pe ceea ce este autentic, pe ceea ce este original și pe curaj, pe asumare
chiar dacă e posibil să în această lună să avem parte, la modul colectiv, mă refer acum, și de lucruri care nu vor fi chiar atât de ușor de trecut. E ca și cum mai spune August, vine cu un mesaj pentru toată lumea, important. Eu vă închid lucruri care n-au nicio legătură cu adevărul, vă deschid oportunități, vă deschid uși, dar nu vă și împing pe acele uși. Acest pas trebuie să-l facem fiecare dintre noi, desigur, în maniera în care considerăm de cuvință. Din punct de vedere strict al zodiei voastre, al zodiei Fecioare, luna august să știți că vă invită să încetiniți un pic ritmul, să priviți cu mai multă atenție ce se întâmplă în jurul vostru. Este o perioadă în care voi puteți încheia un capitol important din viața voastră și vă puteți pregăti pentru ceva nou. Există și această posibilitate ca uneori, înainte de a construi ceva nou, trebuie mai întâi să-i faci un pic de loc. Da? Și să nu mergeți pe ideologia asta că tot ce se termină este o pierdere. Da? Posibil să aveți parte de o surpriză și să vă dați seama că un sfârșit, poate, este modul prin care viața pur și simplu va face loc unui început mult mai bun și mult mai benefic pentru voi. Dacă vorbim de partea muncii, legat de muncă, spune că e posibil să simțiți nevoia de o schimbare sau de o altă abordare a unei situații la nivel profesional. Ceva se poate lămuri de la sine, iar acolo unde voi ați depus efort în ultimele luni, rezultatele chiar pot începe să apară. Așa că evitați să puneți prea multă presiune pe voi, din punctul ăsta de vedere profesional. Dacă vorbim de bănuți, din punct de vedere financiar, august este o lună destul de echilibrată, mai ales dacă voi reușiți să evitați niște cheltuieli făcute din grabă. Pot apărea ocazii bune ca voi să colaborați sau să aveți un anumit câștig, dar desigur este bine să analizați totul cu mai multă răbdare înainte de a lua o hotărâre. Pe partea relației, cei care vă aflați într-un cuplu, luna august o să vă aducă niște clarificări în care voi veți vedea mult mai ușor ce merge bine și unde mai trebuie un pic lucrat. O discuție sinceră poate apropia doi oameni mult mai mult decât tot felul de promisiuni care să nu aibă nimic de văzut cu realitatea. Cei singurei, pe plan sentimental, e posibil ca voi în această lună să apară așa în viața voastră un personaj care vă va face să priviți iubirea, dragostea, relațiile dintr-o perspectivă cu totul diferită. Așa că nu încercați să controlați fiecare pas, pentru că, desigur, câteodată cele mai frumoase lucruri apar atunci când le lăsăm să vină firesc și natural. Și acum, dragilor, haideți să vedem ce este important de știut pe săptămâni, dar ce va ieși în evidență. Și avem prima săptămână întreagă din august, avem barca, niște bani sau proprietăți, moșteniri, un câștig sau pur și simplu apare vântul schimbării. Ceva se schimbă poate vis-a-vis de, cum am mai spus, legat de bani, legat de proprietăți, legat de moșteniri sau pur și simplu de un câștig. Cea de-a doua săptămână din august vine cu o avertizare, un sfat din partea unui amică, prieten-prietenă, de care probabil va trebui să țineți cont. Cea de-a treia săptămână este ceva la care voi vă așteptați, dar care ori se amână, ori din păcate nu se îndeplinește sau nu vă iese cum ați vrea voi. Totuși, ultima săptămână din august vine cu o victorie importantă pentru voi. Poate să fie relaționat cu orice domeniu al vieții. Haideți să vedem care este energia voastră generală, dragilor din Fecioară, pentru luna august. Reflexii. Dragilor,
Luna august ne vorbește de o situație pe care se pare că voi ori nu vreți, ori încă nu reușiți voi să o vedeți exact așa cum este. Începeți cumva o analizați prin filtrul propriei voastre percepții, cum o vedeți voi și nu cum este ea în realitate. Așa că ar cam trebui să vă opriți și să vă întrebați dacă reacțiile, concluziile, temerile voastre sunt bazate pe fapte reale sau decât pe interpretările pe care voi le faceți. Pentru că există o situație în care lucrurile par mai complicate sau mai încărcate decât sunt de fapt în realitate. Așa că e o lună în care voi va trebui să reflexionați, să vă gândiți tare bine și să examinați foarte mult ceea ce vă frământă. E posibil să dați importanță prea mare unei situații sau unei relații sau unei colaborări sau unei persoane și de fapt realitatea să fie cu totul alta. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem îndrăgostiții, zodia Gemeni, poate vă spune ceva, 2 de bâte și un 8 de monede. Pe partea asta profesională, nu știu dacă zodia Gemeni are sau nu legătură cu voi în mod direct, poate pe ascendent pentru unii sau în altă conjunctură, nu e neapărat obligatoriu. Dar ce îmi spune acest arcan major? Este într-adevăr o decizie importantă din care vor deriva celelalte aspecte. Pe planul muncii se pare că voi veți alege un proiect, o colaborare care cumva se potrivește mai mult cu valorile tale. Cu ideea asta că, mai ales cei care lucrați poate într-o anumită echipă, ca voi împreună cu ceilalți colegi, cu ceilalți membri ai acestei echipe, să fiți compatibili. Pe de altă parte, putem vorbi de un anumit plan, un anumit proiect pe care voi vi l-ați făcut din punct de vedere profesional, care pur și simplu să-ți placă. E vorba și de ideea de a forma un parteneriat solid. Nu doar dacă unii dintre voi poate aveți afaceri, ci pur și simplu vreți să colaborați cu colegii, cu șefii, cu alți profesioniști, vreți să vă puteți baza pe acele persoane că la un moment dat, adică și ei te vor sprijini, adică va fi ceva reciproc. Se pare că veți gândi foarte bine, veți cântări foarte bine înainte de a lua această decizie importantă, mai ales dacă e vorba de acceptarea unui job sau de acceptarea unei colaborări, asocieri, poate într-o afacere. Lucru care duce la acest 2 de bâte, un 2 de bâte care îmi vorbește de un moment de analiză, de decizii vis-a-vis de direcția în care vrei să mergi. S-ar putea să aveți parte chiar de 2 oferte sau de 2 colaborări. Cumva, eu aș spune că voi vă cam dați seama cu ce se mănâncă, de ce aveți nevoie și ce trebuie să pregătiți practic pentru a începe acest proiect important. Posibil chiar să faceți și niște strategii. Să le plănuiți voi așa foarte strategic. 8-ul de monede îmi vorbește de o perioadă în care voi vă veți spune energia la bătaie, ca să zic așa, posibil să învățați, să perfecționați ceva constant, ceva care sunteți conștienți că în timp va aduce rezultate, posibil ca unii dintre voi să înceapă un curs de specializare,
într-un anumit domeniu de perfecționare, pe ceva anume, pe o abilitate pe care voi o stăpâniți foarte bine sau pur și simplu veți lucra foarte concentrați la acest proiect, care pentru voi într-adevăr este foarte important. Pe partea bănuților avem un 3 de monede, un 5 de spade și o regină de spade. De asemenea se repetă zodia Gemeni, dar mai avem și balanță sau vărsător. Treiul de monede pe partea banilor îmi vorbește de posibile câștiguri care apar din munca pe care voi o faceți, dar și dintr-o planificare foarte atentă. Cei care aveți afaceri puteți obține și ceva profituri mici, adevărat, bonusuri sau, în general, bănuții la voi vor veni din colaborări în această lună sau vor ieși în evidență aceste colaborări cu alte energii. Ce aș putea eu să zic, pentru a vă organiza cât mai bine resursele materiale și pentru a construi o stabilitate pe termen lung, nu vă fixați doar pe rezultate imediate. Da? Nu ignorați anumite șanse, oportunități care pe termen lung chiar vă pot asigura o stabilitate financiară. Plus de asta, nu vă aruncați să cheltuiți banii, lasă că îmi intră mie nu știu ce dată și cheltui acum, și pentru că aici puteți să aveți surprize. Cum v-am mai spus, august este o lună foarte schimbătoare. Cinciul de spade îmi vorbește de anumite mici pierderi sau anumite, mai degrabă aș spune, situații tensionate pe zona asta financiară din cauza unor dispute, ori cu parteneri de afaceri, ori cu niște pierderi temporare de bani. Tocmai de aceea vă spun, nu cheltuiți pe premiza lasă că mi intră în cutare dată nu știu ce bani. Nu mergeți pe logica asta în această lună. Asta îmi spun cărțile. Eu vă spun ce îmi spun cărțile. Voi faceți ce considerați de cuvință. De asemenea, cinciul de spade îmi vorbește de decizii pripite din cauza orgoliilor și posibil aveți grijă cu cine intrați în conflicte, pentru că conflictele astea la un moment dat nu o să câștige nimeni. Toată lumea va avea de pierdut, inclusiv voi, pentru că vă poate costa bănuți conflictele astea. Avem o regină de spade. O regină de spade care pe partea banilor îmi vorbește de o gestionare mult mai inteligentă, mult mai planificată. Organizați-vă bugetul într-un mod cât mai clar, cât mai eficient. Fiți precauți și atenți unde băgați banii. Folosiți-vă rațiunea, în felul acesta puteți evita pierderi. Pe de altă parte, nu știu dacă cumva această energie nu va isca acest 5 de spade. Poate să fie și această variantă. În tot cazul se cere prudență. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, vi se recomandă să fiți cât mai echilibrați, să evitați cheltuielile făcute în grabă, da? Pentru că, din câte văd, apar și șanse de câștig, e adevărat, nu foarte mari, dar analizați totul cu răbdare și cu rațiune, da? Pe partea banilor. Haideți să vedem acum și ce se întâmplă pe partea relației a celor care vă aflați într-un cuplu. Avem un 7 de spade, un as de monede și un cavaler de spade. Foarte multe spade, trebuie să vă recunosc, spade și monede, care îmi vorbesc foarte mult de partea mentală la voi. Cavalerul de spade de asemenea ne vorbește de zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. În cuplu, cu 7 ăsta de spade aici aș spune că pot apărea situații în care adevărul
ori este ascuns, ori există o lipsă de sinceritate, ori voi, ori partenera voastră nu spune tot ceea ce gândește. Posibil să apară și alegeri dificile legate de încrederea, responsabilitățile sau fidelitatea celuilalt. Există o lipsă de deschidere și posibil niște conflicte oarecum ascunse, le-aș putea spune. Asta ce înseamnă? Că cumva ori sunteți voi prea mult fixați pe siguranța voastră, pe confortul relației și vă cam pierdeți spontaneitatea. Pentru că, din câte vedem aici, avem spade și monede, nu există cupe. Și atunci, automat, atitudinea voastră, axată foarte mult, poate, pe stabilitate financiară, stabilitate profesională, face ca voi involuntar să nu mai acordați atenție și pe partea cealaltă a relației. Și atunci apare această suspiciune, da? Suspiciune că, dacă mă înșală, apare această tendință, tentație, da? De a lipsa asta de deschidere, lipsa asta de încredere. Tocmai pentru că accentul, după cum bine vedem, se pune foarte mult pe partea asta a banilor și sau a muncii, sau și una și alta. Avem acest cavaler de spade, pe care voi îl puteți evita, ca să spunem așa. De ce? Pentru că toate aceste lucruri pot duce la impulsivitate, la decizii destul de importante în cuplul vostru, într-un mod foarte rapid, foarte nervos și o comunicare de asta prea directă sau prea agresivă, desigur, nu poate aduce decât un risc de conflict. Depinde foarte mult de voi. Așa cum vă spun, de fiecare dată, tarotul nu obligă, nu forțează, prezintă energiile, dar ce faceți voi cu ele depinde foarte mult de voi. Cei care sunteți singurei, avem un 9 de spade, un paj de cupe și un 9 de monede. Uite, aici se mai schimbă calimera. De ce? Pentru că 9 de spade îmi spune că începeți luna totuși într-o energie nu tocmai plăcută, de anxietate, de temeri legate de viitorul vostru sentimental, poate, sau de propria voastră capacitate de a mai iubi. Există o temere, poate că veți fi respinși, o anxietate legată de viitoarele relații ale voastre. Vă gândiți foarte mult, aș spune, dacă nu excesiv de mult, la ceva din trecut, la greșelile care s-au făcut în trecut. Iar lucrul ăsta aduce nesiguranță emoțională, aduce blocaj, mai ales când e vorba să vă deschideți către alții. Totuși am un paj de cupe care vine el aici și mai îndulcește și vă scoate din această stare. Zodii de apă, rac, pești sau scorpion, posibil, sau voi să aveți legătură directă cu aceste zodii prin lună, Venus sau chiar ascendent. Cert este că apar noi atracții, apar niște mesaje romantice de la cineva care își va exprima interesul vis-a-vis de voi. Posibil să primiți chiar invitații la tot felul de evenimente, acum suntem și în perioada asta care e plină de evenimente sociale, de familie, sau chiar la o întâlnire. Așa că e un moment bun ca voi să vă deschideți la noi experiențe sentimentale, așa că urmați-vă intuiția, pentru că din câte văd eu aici, dacă începem cu un 9 de spade, vom termina cu un 9 de monede. Și în această situație, să știți că 9 de monede nu ne vorbește doar de o satisfacție personală legată de probleme financiare sau, nu știu, de altă natură. 9 de monede în această conjunctură
îmi vorbește de faptul că voi vă veți simți, cum să spun eu, aparent, poate singuri, zici, nu simt nicio presiune, să am o relație, să am o viață stabilă, echilibrată, da? E ca și cum ai gândi că îți oferi singur confortul necesar și satisfacția necesară. Dar această carte vine cu ideea asta de a te simți bogat, a te simți, cum să spun eu, a avea această satisfacție personală nu doar din punctul ăsta de vedere. Oamenii se pot simți bogați cu o familie frumoasă, cu un partener de nădejde lângă ei, cu niște copii frumoși și deștepți și cu minți. Un om se poate simți împlinit și satisfăcut pe mai multe planuri. Așa că dacă vă regăsiți în prima variantă pe care am spus-o, în ideea că lasă că e mai bine singur, că nu mă presionează nimeni, nu mă bate nimeni la cap, probabil că va trebui să vă puneți și întrebarea asta, de fapt. Dacă într-adevăr, chiar cu adevărat vă simțiți împliniți doar în această conjunctură. Acum, haideți să vedem și ce mesaj vă dă înțelepciunea oceanului. Mai era una. Bun. Și avem așa, castelul de corali și Marea Urcins. Nu știu ce este. Marea Aricilor. Stați așa. Bun, haideți să începem cu castelul de corali. Trăiește cu intenția și scopul aliniat cu acțiunile tale, cu cele mai profunde valori și dorințe. Vis-a-vis de acest mesaj, aș spune că mesajul înțelepciunii oceanului vă spune în felul următor, că voi ar trebui să trăiți conștient cu un scop bine definit, astfel încât fiecare acțiune a voastră să fie cumva în armonie cu valorile, cu dorințele care contează cu adevărat pentru voi. Aș spune mai degrabă că nu vorbește despre schimbări exterioare, ci mai degrabă despre ideea asta de a fi coerenți în interiorul vostru, de a ști ce vă doriți cu adevărat, ce este important pentru voi. E ca și cum ți-ai pune întrebarea, ceea ce fac în fiecare zi mă apropie de ceea ce îmi doresc cu adevărat? Da? Pentru că este o conștientizare a faptului că deciziile voastre reflectă valorile voastre. Da? Asta probabil că ar fi a doua întrebare care să vă puneți. Dacă ceea ce voi faceți este ceea ce voi vă doriți sau pur și simplu răspundeți la așteptările celorlalți. Așa că luați-o ca pe invitație de a trăi cât mai autentic, de a acționa cu intenție, nu din obișnuință și nici din obligație. Și desigur mai avem Marea Aricilor. Ce ne spune? Descoperă frumusețea chiar și în momentele dificile ale vieții și ai încredere că fiecare experiență poartă o lecție. Asta așa mai, cu toate că este destul de clară, cumva să învățați să vedeți frumusețea chiar și în acele încercări pe care viața vi le aduce și să aveți încredere că fiecare experiență, fie ea și mai nefastă sau mai nedorită, totuși are ceva valoros care să vă învețe, să vă scoate ceva în evidență. După cum bine știm, aricii de mare pe care îi vedem aici au țepi, însă în interiorul lor ascund o structură foarte delicată și foarte valoroasă. Așa că, din punct de vedere simbolic, cartea ne vorbește de faptul că nu tot ceea ce este inconfortabil
asta înseamnă că este și rău. Da? Chiar dacă întâmpinați provocări, dezamăgiri sau situații care să vă scoată așa din zona de confort, voi trebuie să încercați să priviți dincolo de acest disconfort, pentru că fiecare lucru, fiecare experiență, chiar și cea mai dificilă, cu siguranță aduce o lecție, o schimbare de perspectivă sau o șansă ca voi să creșteți. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna august pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas. Profit de această ocazie, chiar dacă sunt puține zile rămase din august care intră în zodia voastră, totuși să le zic la mulți ani celor care își vor celebra zilele de naștere în această lună august. Să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și nu uitați să fiți voi.